Bun venit la acest videoclip! Astăzi vă prezentăm istoria plină de dramă a Ardealului, Suferințele din Ardeal, de Vasile Stoica. Sunt Ioan Mușatescu și vă invit să descoperim împreună povestea acestor vremuri tulburi. Dacă v-a plăcut, dați like și distribuiți acest videoclip. Să începem! Oricât am fi de optimiști și am tăgădui progresele maghiarizării, lucrul acesta e totuși adevărat și ne amenință tot mai năvalnic. Deocamdată, nu e în primejdie de ungurizare în centrul Ardealului sau în ținuturile unde românii locuiesc în mase compacte, ci la margini și în secuime, unde talaze ale ungurismului în fiecare clipă rup câte o bucată din litoralul nostru. Dar va veni vremea când și în centru vom fi așa de slabi încât vom putea fi doborâți. Să ne gândim cu toată seriozitatea la această primejdie, căci e cu mult mai grozavă de cum ne-am închipuit-o vreodată. Dacă se va continua așa, în 40-50 de ani puterile noastre sunt sleite, iar noi suntem înfrânți și nimiciți fără milă. Și când Ardealul românesc va fi înfrânt și ajuns în mâna unui neam, hrăpăreți și pătimași cum sunt ungurii, știe Dumnezeu ce se va alege și de restul neamului nostru. Sunt așa de negre aceste vedenii, încât nici nu îndrăznim să ne gândim la ele. Afară de unguri, am avut în întreg trecutul nostru, cum avem și astăzi, un dușman tot așa de ireductibil, care tot așa de mult ar dori nimicirea noastră, este poporul săsesc. S-a spus în atâtea rânduri că acesta e un popor cult, că ne-a voit totdeauna binele, că a contribuit la mișcarea noastră culturală, iar unii bărbați de-ai noștri, când vorbeau de sași, stăteau aproape să-și ridice pălăria. În realitate însă, neamul acesta, pe cât de mic, pe atât de răutăcios, a ajutat tot așa de puțin dezvoltarea noastră, precum au ajutat-o ungurii. Sașii niciodată nu și-au bătut capul cu altceva decât cu stoarcerea cât se poate de nemiloasă a neamului românesc încăput pe mâna lor. Coloniști aduși din Germania în veacul 12 și 13, sașii fură așezați în ținuturile pe care le ocupă astăzi, dându-li se întru toate aceleași libertăți pe care le aveau românii și punându-li se la îndemână de către regele Andrei al II-lea. În anul 1224 primesc câmpuri și păduri, pe care aveau să le întrebuințeze deopotrivă cu locuitorii băștinași români. Aceste ținuturi fură numite Fundus Regius, pământul crăiesc. Având norocul ca din partea regilor unguri să li se asigure rând pe rând tot soiul de privilegii, se întăriră, încât nu se mai putea face nimic în Ardeal fără dânsii. Organizația lor autonomă fu garantată de toți regii care urmară după Andrei al II-lea. Ajunseră un adevărat stat în stat, conducându-se după propriile lor hotărâri. În fruntea lor aveau un conte al sașilor, Comes Saxonum, care n-avea să se supună locțiitorului regal, voievodului ardelean, ci numai regelui. El avea să conducă ședințele și să îngrijească de îndeplinirea hotărârilor sfatului național, ale așa numitei universități, în care reprezentanții tuturor ținuturilor săsești chibzuiau o cârmuire a norodului lor. Dregătorii și preoții sași nu erau supuși nici unei autorități regale, aveau să se supună numai universității și dispozițiilor slujbașilor ei. La dietele țării își trimiteau reprezentanți de al căror cuvânt trebuia să se țină seama totdeauna. Stăpâni, astfel, încă de la așezarea lor pe o organizație puternică, autonomă, sprijiniți cu mari scutințe de către regi, nimiciră pas de pas libertățile românilor, cu care erau egali la început, puseră mâna pe pământul și pădurile noastre și ne aduseră pe noi, locuitorii băștinași ai țării, într-o adevărată robie față de dânsii. Pământurile, pe care ei nu erau decât musafiri, ajunseră încetul cu încetul adevărata lor proprietate.
Când în veacul 13 și 14 se organizează secuimea privilegiată și apoi răzbate în Ardeal boierimea ungurească, sașii îndată le întind mâna ca împreună să poată stăpâni mai trainic norodul românesc al satelor. În 1437, împreună cu ungurii și secuii, formează celebra Uniune a celor trei națiuni, al cărei scop clar era înnăbușirea noastră. Noi ajunserăm și în pământul săsesc adevărați iobagi ca și în ținuturile nemeșilor unguri. E adevărat că nu slujeam unor boieri, dar în schimb îndeplineam pe seama comunelor, orașelor și slujbașilor sași, aceleași servicii ca și iobagii. Când, după 1526, în Ungaria izbucni războiul celor doi regi, Ferdinand și Ioan Zapolia, în care interveni și Petru Vodă Rareș. Bătându-l pe Ferdinand lângă Feldioara în 1529, puterea sașilor crescu și mai mult. Fiecare dintre rivali voia să-și îi câștige și astfel se supralicitară în dărnicie. Iar întărirea sașilor, noi o simțeam mai dureros. Comunele săsești și slujbașii autonomiei lor urmau cea mai nemiloasă stoarcere a satelor noastre de pe pământul administrat de dânsii. În vreme ce toți locuitorii Ardealului dădeau dijmă numai preoților lor, românii din pământul săsesc trebuiau să dea dijmele totdeauna preoților săsești. Dacă un sat era curat românesc, deci nu era preot săsesc în localitate, românii aveau să dea această a 10-a parte din agoniseala lor preotului săsesc din satul cel mai apropiat. Ba, au mers și mai departe. Unor sate românești le-au fost impuse tot felul de dări pe care aveau să le încaseze satele săsești. În frumosul sat românesc Poiana, de lângă Sibiu, toți tinerii români, când se căsătoreau, trebuiau să plătească o anumită taxă, comunei săsești Dobârca din apropiere, și aceasta din cele mai vechi vremuri, până la 1789. Satele românești aveau să dea tot felul de muncitori pentru clădiri în orașele săsești, pentru canalizări, pentru ridicări de șosele, aveau să dea servitori gratuiți tuturor slujbașilor sași. Unele sate până la 1848 fură silite să trimită câte un om de serviciu la bucătăria primarului orașului Sibiu. Cărăușiile pe seama orașelor săsești aveau să fie făcute tot de români și, firește, fără nicio răsplată. Principii ardeleni, având mare nevoie de sprijinul bănesc al sașilor, lăsară totul la hatârul lor. Pe la 1540, sașii începură și la noi o activitate de a ne cuceri la luteranism. În 1544, tipăriră în Sibiu un catechism, pe care îl introduseră, chiar cu forța în comunele românești și în mahalalele orașelor, sprijiniră și tipăriturile lui Coresi. Când însă, dieta de la 1550, recunoscut de plină libertate legii luterane, deci o libertate pe care noi românii ortodoxi până atunci nu o aveam, sașii își dară seama că luteranizarea noastră e o primejdie pentru dânsii. Punea mâna pe niște drepturi care ne-ar fi sprijinit întrucâtva dezvoltarea și nu ne-ar mai fi lăsat să fim exploatați de dumnealor. Deci, nu numai că încetează orice activitate de convertire în satele noastre de pe pământul lor, ci se năzuiesc să împiedice și lățirea calvinismului în aceste sate. Pentru ei era cu mult mai avantajos să rămânem așa, ortodoxi, prigoniți de stat și fără putința de a ne înălța câtuși de puțin capetele, decât să ne convertim la protestantism, să ni se îngăduie și nouă oarecare ușurări și să începem a ne simți și noi oameni. Hotărârile sașilor aduse pentru exploatarea noastră, care încă în veacul XVI alcătuia marea majoritate a locuitorilor din pământul crăiesc, devin tot mai drastice. În 1582, orașul Sibiu interzice românilor până și pescuitul în râuri.
și aceasta fiindcă unii dintre meseriașii sibieni făceau sport din pescuit. În veacul 17, în jurul Sibiului se aduce hotărârea că, dacă vreun valah din Poplaca cojește un copac făcându-l să se usuce, va fi spânzurat de creanga copacului. Dacă vinovatul nu poate fi prins, comuna Poplaca are să dea alt valah ca să fie spânzurat în locul lui. Tot atunci, sașii din ținutul făgărașului decid, dacă turma vreunui valah trece în imaș oprit și valahul se împotrivește cu arma, bâta, la dovada martorilor, acest valah va fi pedepsit cu moartea. Cu moartea va fi pedepsit și acela care va da foc sau amenință să dea foc. Dacă vinovatul a fost slugă și a fugit, în locul lui va fi omorât valahul la care slujea. Cele mai multe hotărâri le aduc cu gândul de a îmbogăți pe preoții și țăranii sași și de a umili și sărăci pe bieții români, ca astfel să-i stăpânească mai ușor. În 28 august 1679, sfatul orașului Brașov aduce următoarea hotărâre. Dacă în comuna Râșnov moare un valah și nu are copii, pământurile și averea lui vor fi moștenite nu de neamuri, ci de cel mai apropiat sas din vecinătate. Același lucru are să se întâmple și dacă mortul are copii, însă copiii sunt căsătoriți în alt sat, precum și atunci când se poate dovedi că pământurile părintelui mort au fost odinioară săsești. Firește, sasul din vecinătate totdeauna putea dovedi cu martori că pământurile mortului n-au fost românești. La sfârșitul veacului 17, locuitorii din Rășinari se plâng către comisarii imperiali, dezvăluindu-le toate mișeliile pe care le-au săvârșit sașii din Sibiu, luându-le cu forța câmpurile, pădurile și supunându-i la tot felul de sarcini și batjocuri. Cităm plângerea. Noi, satul Rășinari, această plânsoare aducem înaintea măriilor voastre, precum a fost hotarul nostru până unde zic vadul Muchii, apoi s-au sculat domnii din Sibiu și ni l-au luat până unde se cheamă de către cetate Livada Bulgărilor și din sus Livada Tănaciului. Și au făcut pace față fiind domnii 100 de bărbați. Și când au făcut acea așezare și legătură, a fost în anul 1631, martie, 13 zile. Și noi, satul Rășinari, ne-am ținut de legătură și de pacea care s-a făcut atunci, iară domnii Sibiului nu s-au ținut de legătură și de pace, ce ne-au stricat întâiul scaunul de lege care au fost, judecând 40 de bătrâni jurați la judecată de moarte, și au mânat călărași în pădure și au tăiat furcile de le-au coborât jos. Și după aceea s-au pus domnii a stăpânii pădurea în silă și au zis domnii de la Sibiu către dregătorii noștri, de acum înainte să bage porcii în pădure numai domnii și 40 de bătrâni și popii și morarii, iar noi neavând nicio putere am căutat să-i lăsăm. Iar după aceea, fiind județ Mare Franc și sax Lanăș bulgăr, consilier al orașului, ne-au oprit să mai bage românii din Rășinari porc în pădure și ne-au luat lunca de fân și un știuc de luncă din sus de către moară și pe alt știuc de hotar plătim cu bani, luând acestea toate în silă împreună cu morile și au oprit pe tot omul să nu mai aducă cârciumă în Rășinari, fără numai domnul bulgăr, al lui vin să se vânză. După aceea, când a fost județ mare domnul Taici, acesta a făcut de au luat de la o stână un caș și un berbec, apoi au luat 2 cași și 2 berbeci de la toată stâna și a fost toată vremea așa. După aceea, fiind județ mare domnul Bosner și bulgăr domnul Țichelea, au lăsat acei 2 cași și acei 2 berbeci de la toată stâna și au cerut bani de la toate stânele, care făcea suma peste tot 230 fiorinți. Și cerând bani, noi n-am voit să dăm, știind că sunt ai noștri munții de moșie. Apoi, văzând domnii că nu dăm banii, ne-au prins și ne-au bătut
și au mânat pe domnul Abraham și pe domnul Ritter și domn Lunard, care este județ la Miercurea, și pe domn Vașerbirăul, care este acum, fiind atunci Hodnogi, și i-au prins pe Bucur Hâmbășan, fiind de regătoriu, și pe Manlu Roman, și pe Bucur Ihora, și pe Aliman Băncilă, și pe Coman Răspop, și pe Bucur Scumpie. Și prinzându-i au zis către Hâmbășanu: „Unde-i Judele?” El a răspuns: „Nu știu, că Judele fugise de frică, și pe acei oameni pe care îi prinsese i-a băgat în temniță, bătându-i cât le-a fost voia, și i-au ținut prinși 17 zile, și până n-au dat banii munților, nu i-au slobozit de acolo. Și la un om au băgat călărașii calul în casă și i-au dat fân pe masă și nu l-au scos din casă până n-o plătit tot.” Încheiem citatul. Și volniciile acestea sunt apoi tot mai necruțătoare, cu cât sașii se simt mai ocrotiți de o cârmuire,